Bună! Astăzi vă voi arăta cum puteți să faceți un coffee slime. Aveți nevoie de un recipient. Iau acest recipient. Aici o să stea slime-ul. Cu acesta voi amesteca. Ingredientele principale sunt... sunt spumă de ras, glicină baraxată și ceva lipici. De lampa acesta o să-i adaug și screpiciul. Imediat mă arăt. Acesta. Bun, să începem. Prima oară trebuie să luați recipientul și să puneți lipiciul. Bun, acum eu torn lipiciul. Da, este verde. Revin după ce am turnat. Bun, am turnat lipiciul, aici este lipiciul și acum o să turn și sclipiciul. Revin după ce am turnat sclipiciul. Bun, acum pun sclipiciul. L-am din America. Este un lipici special pentru slime. Am și pe verde, pe albastru, care îl folosesc eu, și pe roșu. Bun, am turnat aici și apoi trebuie să amestecați. Revin după ce am amestecat. Bun, am amestecat. Așa. O să puneți nu foarte multe, bine, eu nu o să pun foarte multe spumă de ras. Da? Aici am de ras. Nu prea mai am, dar pun așa puțin. Ok, revin după ce am pus. Bun, am pus foarte multe spumă. Am pus cam atâta că, da, putem să mai pun. Dar cred că totuși o să mai încerc să amestec. Aici ca o pastă. Da, o să mai pun spuma de ras. Bun. Cred că e de ajuns. Așa. Și voi amestecați iară. Bun, acum urmează să adăugăm glicerina. Nu trebuie să puneți foarte, foarte mult, că altfel nu o să vă iasă deloc bine, o să vă iasă. Cred că am pus prea mult. Vedeți cât am pus. Nu cred că l-am pus, dar a fost destul de mult. Dacă o să fie, o să mai pun lipici. Dar sper să nu iasă tare. O să revin după ce am amestecat. Bun, am amestecat ceva. O să mai amestec. Apropo, trebuie să amestecați foarte mult. Foarte mult. Bun, cred că e de ajuns. Da, evitați dacă s-a auzit ceva. Da, a fost mama. Da, o să scoatem slime-ul. Așa arată înăuntru, dar o să curăț. O să lăsăm cutia aici pe jos. Și cum am tras slime-ul de pe asta. Este un pic care s-a stricat, mai merge și a trebuit să... Și decât să-l arunc, îl folosesc pe post de ceva cu care să amestec în slime. Dar o să evitați dacă se aud niște zgomote pe fundal. Da. Scuzați dacă nu se vede, dar trebuie să amestec foarte, foarte bine ca să fie bun. O să revin după ce am amestecat. Bun, am amestecat ceva așa. Am amestecat foarte mult, fiindcă nu prea am avut timp. Am amestecat așa ceva. Vă rog să vă abonați. Da. Da. A ieșit care genul. Știu, pe cameră se vede altfel. Se vede albastru. Dar este verde, de fapt. A ieșit un turcoaz, mai degrabă. Un verde
scrie turcoaz, ceva de genul. Da. O să adaug și o melodie pe fundal. De ce nu? Că am învățat cum. Am mai avut înainte un canal de YouTube. De eram mică și nu știam nici să editez, nici să fac chestii de astea. Și da, am trebuit să-mi schimb telefonul. Am un telefon, un Samsung. Da. Un Samsung Galaxy A10. Da. Și vă întrebați cum pot să păstrez telefonul. Pe am gen aici e un borcan Corgis. Da. Altfel nu pot să-mi poziționez telefonul. Cade sau un popsochetul ține ceva de genul așa, ține popsochetul și am mai degrabă așa. Da, poate când o să vă arăt la anul sau chestiunea asta o să fie aici, fiindcă e singurul loc în care pot să filmez. Și vă rog, dacă vă uitați că am văzut că cineva s-a uitat, poate persoană la un anume video, vă rog frumos să vă abonați, fiindcă am doar un abonat, care este cel băiat din videourile horror. Și vreau să am și eu mai mulți urmăritori, fiindcă celălalt cont aveam 15-16. Vreau să facem mulți, adică în ce mai mulți, ca să... Da. Acum o să-l țin eu aici. Asta-i problema. Da, am băgat efectiv în asta. Da. O să revin când o să fie totul gata și doar o să arăt cum o joc cu el. De fapt, nu o să adaug nicio melodie pe fundal, nu cred că vreau sau... Da, nu vreau să adaug nicio melodie. Ok. Aici avem pe papagalul meu. Da. Da, mâine o să vă arăt gen personajul ăsta. Poate și înainte să închei video să vă arăt personajul și peștele meu. Și papagalul deci face niște ochi așa de mari și pupila aia neagră, el are ochi albaștri. Și acum când e seară, știi cât de mare e? E cât ochii aia, aproape cât ochi. E de cute, dar mai că nu se focalizează. Da. Și se uită la mine cât timp fac slime. Da, încă nu i-a venit cu mine. Nu știu de ce, chiar nu știu. Și băiețul ce îl cheamă Kiki. Și am și o broască testoasă, care trebuie să-i dau să mănânce. Care efectiv acum se uită la mine. Dar nu mă aude, ok. Și peștele meu. Toți sunt băieți. Wow, da. Foarte mișto. Da. Aici este slime-ul. Și mâine e marți. Acum suntem pe data de 20 a 2020. Și o să am gen... Mâine am avut 6 ore. Mâine cred că o să am 5 ore, dacă nu mă înșel. Plus încă o oră acasă cu meditații. Mâine am doar o meditație. După aia nu o să mai am nicio meditație. Cred. Sper. Da, după aia am avut pianul și... E nașpa. Poate vă întrebați de ce nu pres camera când fac asta, păi n-am chef. Vreau să fac mai multe minute, că când mă plictisesc, să mai la mai multe minute, să mi rostesc. Doamne, nu mai pot să mai vorbesc bine. Nu știu, uneori sunt obosite sau mi-e lene să vorbesc. Eu vorbesc în general foarte repede. Pentru că vorbesc repede, gen, nu mai pot să mai vorbesc așa corect. De-aia. Wow, da, gen, da. Gen, mă gândeam mâine să fac
cum puteți să aveți grijă de broască testoasă, de un papagal și de un pește beta. Da. Sau, iar restul căleța mea mai am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 slime-uri de arătat. Plus încă 1, plus încă 1. Nu știu multe, mai am. N-are nimic. Partea a doua. Și dacă nu o să fie comentariile dezactivate, o să mai ziceți voi gen ce să mai postez. Dacă nu o să postez la un moment dat, înseamnă că n-am timp. Ok, îmi căsuse telefonul. Ok, da. O să fac și ASMR. Cine îi place ASMR-ul să dea like. Mie mi se pare ASMR-ul chiar foarte mișto, că deci pe mine mă relaxează. Pe voi? Aș dori să fac multe înregistrări ca să pot să fac live. Dar nu cred că ar intra nimeni, că de ce ar intra lumea pe live-ul meu? Că, pe bune, acum să fim serioși. O să am 0. 0. Cred că nimeni nu mă știe, dar... Da. Bun. Nu știu ce am făcut asta. Da, e gata slime-ul. Mi-a rămas pe mână. Scuzați-mă pentru ce am făcut azi din dar e puțin lipicios. Că ce am făcut, adică... Așa. Nu înțeleg de ce pe cameră se vede turcoaz. Albastru, bleu. Cameră! Alo! Este verde. Nu turcoaz, nu albastru. Verde. Da. Și dacă o să mă urmăriți și voi, o să vă urmăresc și eu. O să vă las contul meu de TikTok. Vă rog să vă abonați măcar pe contul de TikTok. O să facem 1000 de urmăritori. Bun, și cam atât cu episodul pentru azi. Deci, da, nu uitați să dați un like și un subscribe, adică să vă abonați. Intro-ul meu vechi era: bună, sunteți un Unico Friend, deci nu uitați să dați un like, un subscribe și să vă abonați. Asta e cel meu înainte. What the fuck? Ok, deci, da, acum vă rog chiar, vreau să vă abonați, deci până nu o să fac, de exemplu, 10 urmăritori. Nu. Nu să vă las. Când o să facem mai mult de 10 urmăritori, atunci o să vă las. Până atunci vreau să facem mai mult. I like so Gucci. Oare cum se aude la voi? La mine se aude... Dar cred că se aude la fel, adică... Ok, a rămas să mai pe borcan. Bun, deci, nu uitați să dați un like, un subscribe. Nu uitați să vă abonați și să dați un like, deci, pa!